Se vede? Oh, se vede. No, bun, oameni buni. Puteți să mă spawnez și vă zic unde ne vedem. Legiunea, mă, a apărut în chat. No, bun, stați mă o secundă, oameni buni, că vă dau IP-ul. Server info, server properties, address. No, bun, toți care vreți să intrați, intrați aici, vă spamez acum, bă, că eu după aia intru în joc. 93.110.26.251.2.777. Ia. Bun. Du-te, bă, cu manelele. Futu-ți maica dacă vreau să intru și eu în joc, mă. Bă, mă ard ochii, de ce? The Philippine National Anthem. Bună-i și asta. Stai, bă, cine mă bate? You received a PM from Sal Codrine. Ciao. Du-te, mă, lasă-mă de aici. Haideți, oameni buni, că vă zic unde să ajungem. Stai, dacă mai ține o minte bine de pe serverul ăsta. Stand 1. Bun, haideți să stabilim un loc. Stand plane. Nu mere așa. Face live Codrin. Nici să umplu chat-ul, bă. Să-mi bag pula ce se întâmplă în chat. Da, bun. Fiți atenți că avem aici bară loc, parcă. CMDS atunci, cum era? Bun. Bară car. Bun, atunci car. Stand. Mere așa cu... mere. Ei, cât mă... Stați. Nu, futu-mă, Dumnezeu. Bă, nu-i bine, you died. Stați. România Super Stunt e site-ul. Stați numai bun, oameni, că o să ne adunăm imediat și o să zburăm toți cu avioanele și merem cu camioanele. Dar stați, opresc melodia. O să vă zic unde să ne vedem, bă. Satana love. Dar fiți atenți, bă, ăștia de pe stream care sunteți. Haideți la... Stunt 20, oare aici? Nu, nu-i bine aici. Ba, e bine, bă. Bară stunt și după aia alegeți 20, da? No, bun. Bară car, road runner. Futu-ți viața ta, bă! Alcoolul este viața și viața e alcoolul. Dar bun, dar stai, cum era? Bară god sau cum era? Nu, mă, cum îmi puneam bară deathmatch off? Nu există, bă. Codrin, unde e? Codrine. Bară NRG. Apoi să-mi bag pula dacă sunt în siguranță, bă, cu legionarii. Bară... Ce se întâmplă? Sump an exception error occurred. Bă, de ce nu pot să fac și eu odată în viața mea, bă, ceva, bă? Futu-ți morții, mătii. S-au dublat playerii în server. Bă, fută Dumnezeu, mă, viața asta. Odată vreau și eu să mă joc ceva cat prin hartă. Vreau să mă joc altceva, eroare. Dar păi ce pula mea se întâmplă, mă? O dat crash serverul. Prea mulți. Și mie. Apoi înseamnă că ne-o dat la tăți. Satana, mă, o ieșit. Unde e Codrin? Hai de pula mea ce se întâmplă cu chat-ul. No, bun. Stai să găsim un loc, bă. Loc. Cum era atunci, bă? CMDS. Give cash, aia nu-i. Cum putem să vedem Teles? Bară Teles. Așa, mă. Bară Teles. Hai dați la... mini games, races, jumps. Haideți să ne întâlnim la... Uite. Bară GJ, acolo să veniți. Bară GJ. Suc pula. Ok. Am primit mesaj. Suc pula. Bară GJ. Nu, bară GL. Bară GJ. Stai să vedem. Bară GJ. Da, o să vă dea aici. Deci haideți aici. Haideți aici tăți. Hai de pula mea, uitați-vă ce se întâmplă. Cred că așa a fost creat și universul, bă. Hai de pizda, măsie. Hai de pula mea. Bă, voi vedeți, oameni? Ce s-a întâmplat? Hai de pula mea, îmi face lag calculatorul de numai... Fută-mă, Dumnezeu, bă, ce se întâmplă? Hai de pula mea. Hai, nu se poate, bă. Nu se poate, bă. Nu se poate. Stai că trebuie să fug altundeva.
Ai de pula mea ce-a fost acolo. Mi-a dat crash iară. Clar. Bă, oameni. $10 de la Lupișor Gloriosul. Mulți ani fain, bă. Să te ajute Dumnezeu, lupușorule. Dar ce dracu facem, băi? Bă, nu mai putem să mai jucăm, bă. Ai de pizda măsii. Nu, hai că mai încerc încă o dată. Dar nu vă mai zic unde e, să-mi bag pula. Sau trebuie să mă ascund, nu știu, nu-mi dau seama. Eram sigur. Donație, am citit-o, dar am citit-o după aia, că mi-era jocul un crash. Hai da pula mea, nu o să mai încerc încă o dată. Codrinel Pufoșel. Autentificare. Dar bă, ăsta tot se dă restart la Stuntman. No, bun, asta eu. Cum pula mea să mă teleportez fără să... Bară Car Road Runner. De ce nu mere? Bară Car Road. Atunci Line Road, cum se numea? Car atunci, bară Car Helicopters, Car Special Helicopters. What the fuck, Hammer, ce asta? Ah, e ok. Ce faci, man? Da bână, s-a urcat lumea în mașina mea, ajutor! Strigă lumea, Codrinel, ce se întâmplă? Ai de pula mea, bă! Ai de pizda, măsii! Gata cu mesaje, se urcă lumea pe mașina mea. Gata, bă, cu mesajele, că nu mai pot să conduc. Ai de pula mea. Aici Dunca, bă, nu mai dați mesaje, că nu mai pot să conduc, bă. Trebuie să iau un elicopter, bă, că altfel nu se poate. Ok, știu eu ce o să fac. Ca să scap de legionari. Uitați, asta o să fac. Bară car Stunt. Acum să văd pe care mă mai prinde, bă. Nu, bă. Nu, bă, nu mai dați mesaje. Ai de pula mea, bă, voi vedeți ce se întâmplă. Bun, am scăpat, oameni buni, sunt liber. O rămas numai legiune 13370 pe avion. You got plus 1 gift. Open it on our website. Ce, am primit un cadou, bă? De la cine? Bă, nu mai dați mesaje, bă. Nu mai da, bă, dă-te jos atunci, dacă ești nesimțit care ești, măi. De ce n-o picat? Nu, bă. Codrin Sug și-o picat, au fost ultimele lui cuvinte, bă. Codrin Sug și-a murit. Ce, bă, de la cine am primit cadouare? Nu, bă, nu mai dați mesaje. Cum pot să dau disable la mesaje? Că nu pot să răspund, bă. Futu-ți morții, mătii, ce s-a întâmplat? Ai da pula mea. Bară car Dodo. Hai da. Bun, și o să fug. Bă, ziceți-mi, pot să dau cumva disable la mesaje, bă? Că nu pot să conduc, uită-te, bă. Fută-mă Dumnezeu. Nu, uită-te. Fută-mă Dumnezeu, dar nu pot să conduc, bă. Stai că trebuie să aterizez. Ați văzut ce scria în chat? Unde-i Codrinelul? Stai că se ascunde Codrinel Pufoșe, l-am aterizat. Dar nu pot să controlez, uită-mă câte mesaje. Futu-ți viața ta. Bun, și acum o să bag bară că mă dâsă. A, și-o dat lumea TP la mine, măi. Bară că mă dâsă. Seturi de arme. Nu uitați ce pui, be right back. Nu poți. Și cum pula mea, bă, serios, lăsați-mă să joc, nu mai trimiteți mesaje. Dacă răspuns mă sinucid. Hai da. Care pula mea? No, uită-te, bă. Scrie bară ignore. No, bun, stai că încerc. Ignore. Altfel nu pot să conduc. Dar trebuie să dau la fiecare, bă. Bară ignore. Al. Mere. Nu mai primesc mesaje? Cred că nu mai primesc mesaje. Bară skin 222. Bară skin 210. Bară skin Sujo, bă, dar cu siguranță o mers 400 de mesaje de când am intrat. Bară skin 12. Cu asta mă las să-mi bag pula dacă nu. Știți, bă, vreun skin fain? Ai da pula mea, iară vin oamenii deja. Bară NRG și am șters-o de aici. Ce fut? Bă, haideți să ne luăm toți camioane și să merem.
bară car și trebuie să găsim camionul. Server close the connection. Reason. Gioco di manicono bambino del ragazzo del mio. You have been kicked by Master Joker. Suci pula Master Joker dacă ești admin pe serverul ăsta și mi-ai dat bani să iei muie în gură de handicapat, putut în gură în pizdă de cancer de om ce ești. Să-ți bage măta pula în Dumnezeu și în serverul tău acum iacă. Ai de pula mea ce gunoi, bă. Master Joker, stai că mă uit din nou aici să-i rețin numere.